Holding. Calimera. Bună ziua. Numele meu este George. Cred că deja mulți mă știu. Pe video, pe YouTube, sunt cunoscut ca DJ-ul sau DJ-ul GR. Asta din cauza că am trăit în Grecia din 89 august până chiar și în zilele de astăzi. Oricum, acum sunt și încerc să fac un nou început în Anglia, mai bine zis în Scoția. În sfârșit, aceste informații despre mine sunt unde a ajuns. Cum o scrie și începutul acestui videoclip, este numit Aviz Amatorilor. Și asta din cauza că văd că sunt, au fost și sunt încă destui care nu au nici clinici în mânecă cu această meserie. Dar chiar nicio tangență cu această meserie. Sunt mulți care deja exprimă păreri, iau atitudine destul de agresivă, i-a zice eu, privind această meserie, având ideea că deja le știe pe toate. Și asta mai ales de când a ieșit acest joc Euro Truck Simulator numărul 2. Am impresia că dacă joacă un joculeț de acest gen, deja s-au făcut și driveri. Că mulți sunt numiți driveri. În sfârșit, fiecare cu ce are. Eu le-aș propune și le-aș zice să mai lase puțin din tonul ăsta așa de autoștiutori și să rămână la ceea ce știe, la ceea ce sunt buni. De exemplu, grafică, sunet, experiență de a face un videoclip, poate. Perfect. Deci nu exprima o părere despre ceea ce nu ai idee și nu știi cu ce se mănâncă. Pur și simplu. Se exprimă niște faze despre tablouri. Că dispare luminozitatea, că e luminozitatea pe jocul acesta respectiv, de rămâi blocat. Așa este, bă, fraților, ce să faci? Au încercat oamenii, încearcă oamenii, până la urmă nu se poate realiza 100% ceea ce este realitate și încearcă oamenii să vă dea o impresie, o mică experiență din ceea ce trecem noi, ce care facem această muncă. Deci nu este ceva 100% real. Deci nu poți să exprimi păreri sigure despre aceste vehicule, să le numesc așa. Că ele sunt doar capete de tractare. Și tractezi o semi-remorcă. Da. Alții stau, bine că știe cine sunt în sfârșit, și schimbă acolo, aoleu, cum făceam înainte când mergeam
făceam și dublă pedală la ambreiaj, dădeam în nas până nu mai puteam. Mai schimbam și câte o viteză mai mică și mai mare. Nu mai există asemenea dinozauri. Toate sunt automate, așa cum vă voi arăta în continuare, 2, 3, 4, 5 modele. Toate sunt automate. Asta din cauza consumului de petrol, de diesel. Pentru a reduce acest consum, a reduce aceste defecțiuni produse cutiilor de viteze. Foarte mulți rămâneau de împantă cu cutia stricată. Se strica cutia în pantă. De aceea le-au produs și le produc de acum încolo aceste vehicule de bartonaj automate. Sunt foarte, foarte puține, numărate pe o mână, cele care poate vor mai avea cutie de viteze manuală. Aș putea zice, și că se zice că putem și pe acestea să le facem manual, da? Manual de ce numești ei? Adică le schimb eu, fără să apăs un ambreiaj sau altceva, într-o manetă. Le duc mai jos sau mai sus vitezele cum vrea sufletul meu. Prin apăsarea unui buton care schimbă din manual în automat, să zicem. Deci, mai sunt câte, că acest joc este mai mult și mai mult pentru și se adresează și îl joacă mulți, mulți copilași. Foarte bine face. Vor să vadă, să aibă o experiență pentru viitor. Ce se va întâmpla? Cum este? E foarte bine. Nu e rău deloc. Dar nu poți să stai să le arăți acestor copii, tu ca fiind sau eu ca fiind, deja cu un anumit număr de subscrieri la canalul tău sau canalul meu respectiv, și să stau să le spun că ăsta este, de exemplu, o șmecherie auxiliară pentru computer, de exemplu volanul. Că este excelent, că este nu știu ce și este foarte bine, este. Dar trebuie să înțeleagă și acel copil care în ziua de astăzi e situația așa de dificilă și criza asta produce niște situații care nici nu trece prin minte și nici nu trece prin... Nu crezi ochilor ceea ce vezi în jurul tău. Deci, mă refer că sunt unii care se refer. Au bani, bravo lor. Și face reclamă la, de exemplu, la G27. Da, și nu pot să-mi permit și ăla. Dar de asemenea am și pe Logitech ăla care este doar cu dus în sus, cu schimborul de viteză. Și nu am nicio problemă, e tot de 900 de grade, se învârte volanul. Asta este important. Și să zicem că dacă ai vrea, exact ăla se apropie mult mai mult de realitate decât un G27. Care G27 e pentru rally. Deci nu e pentru Euro Truck Simulator numărul 2, care este un joc de vehicule grele. Nu faci rally. Mai sunt unii care se referă în privința vitezei. De ce nu se merge? Sau merg? Scoate. Bine, că ai această opțiune. Să scoți limita de viteză la 90. Scoate. Dar nu vei fi aproape de realitatea cu care conduci un asemenea vehicul. Deci jocul acesta care se referă și aceste vehicule nu sunt pentru rally. Și schimbările de viteze se fac, să zicem, dacă vrei, până la unul, cum am repetat, manual, doar sus și jos. Atâta tot. Nimic mai mult, nici nimic mai puțin. Dacă vrei, dacă nu, e cel mai bine pus pe automat. Așa cum, de exemplu, am acest scanner 580 de cai putere, eu l-am pe automat. Nu stau să mai mă încurc să-l aud pe ăla, că mai schimbam câteodată, nu mai mergea bine cutia. Hai, schimbă overele și astea. Overele ce înseamnă? Erau jumătățile sau, așa cum vedem, de exemplu, 12 viteze aici la această vehicule. Sunt 12 viteze împreună cu overele, adică sunt jumătățile de viteză. Care exista un buton, deci erau 6 viteze jos și 6 viteze sus. Ce mă refer? Adică viteze mici și viteze mari. Aceste viteze fiecare la rândul lor aveau
un over, adică o jumătate. Și depinde de cum era, te găseai și unde erai, în ce pantă sau în ce vale, sau foloseai și acea jumătate. Acest gen face o putere de viteză în ziua de astăzi. Sunt Scania în cel puțin eu conduc un model 2012, deci ăsta e 2014. Deci nu am idee de ce se întâmplă cu 2013, sincer să vă spun. Dar până în 2012 Scania a avut un model, deci cu aceeași mecherie, deci vitezele aici, așa cum este întotdeauna, dar ce a avut suplimentar? A avut ambreiaj. Ambreiajul ăla era valabil doar pentru pornire. Nimic altceva. Cei care sunt în meserie înțeleg de ce a avut ambreiaj, să zicem, Scania. Pentru, pur și simplu pentru pornire, dacă ești greu sau chestii astea. Deci numai pentru prima viteză, pentru viteza întâi. Deci schimbai, puneai butonul respectiv pe mers înainte și pur și simplu după aceea apăsai ambreiajul ca să intre viteza și porneai, făceai cu ambreiajul pornirea. Această șmecherie nu mai există deja. Nici unul nu mai are ambreiaj. Deci chiar Mercurile. Scuzați-mă că l-am numit Mercur. Deci Mercedes-urile în Scotia se numesc, le numesc Merc. Deci chiar Mercedes-urile nu au ambreiaj. Pur și simplu. Cam asta. Din partea mea și am să vă arăt acum și două, trei video așa micuțe. Deci Scania 580 din 2014. Tabloul este și acesta. Deci e pe poziție neutră acum în acest moment. Veți vedea luminozitatea cum scade și la acesta. Deci am pus pe poziție, imediat se schimbă luminozitatea tabloului, se face mai mică. De asemenea, nu există viteze, dar acesta este neutru, drive și reward. Deci înainte sau în masalier. Mai are 2-3 poziții care ar fi poziția economică, în pantă, pur și simplu îl miști în față. Deci nimic altceva. Nu există viteze, nu există nimic. DAF Euro 6. Să zic așa. Sunt din decembrie anul trecut. De asemenea, nu există schimbător de viteze. Este automat. Și acesta. Acesta este schimbătorul de viteze. Nimic altceva. Manual. Pot să lucrez și manual, dar pur și simplu prin apăsarea unui buton de aici. Și cu acest schimbător, să zicem, sus și jos, de asemenea, schimbă vitezele când vreau eu.
cele 12 viteze, să le zice. Nu toate, că ele normal sunt 6, la fel ca toate mașinile, numai că la camioane se consideră și overul, care sunt jumătățile de viteză, încă o viteză în plus. Deci e pentru putere, atât tot. Luminile, 90% din camioane, deci cum sunt, când sunt luminile aprinse, tabloul e, să spun, mai închis în luminozitate, nu așa de strălucitor. Deci dacă îl închid acum, vedeți cum este acum. Automatul, cruise control, pilot sau cum vreți să-l numiți. Deci aprind lumina din nou. Nu știu dacă a observat, dar când se aprind luminile, tabloul se nu mai este atât de strălucitor ca și cum ar fi în fără luminile aprinse. Ok. Deci așa cum ziceam, noul Mercedes MP4. Nu mai există viteze. Aceasta este singur buton, aș zice eu, care schimbă vitezele. Drive, neutral și mersul înapoi. Banșalierul. Nimic lângă noi. Asta este, automat. Manualul, singurul buton care există aici. Dacă vrea sufletul meu să-l dau mai în jos sau să-l dau mai în sus. Nimic altceva. Ce să vă mai spun altceva? Sunt mulți care... că mi-am adus aminte că care își doresc și când îi întreb ce vrei să te faci tu, măi băiete, când vei fi mai mare. Eu mă fac driver, șofer, driver vreau să mă fac. Băieți, nu chiar așa simplu. Dacă aveți posibilitatea să stați puțin să învățați. Poate realizați ceva mai bine decât mine. Mai bine decât noi, nu? Asta nu înseamnă că această meserie este stinsă de pe pământ, există și mai exista. Numai că se poate ceva mai mult și mai bine. Încercați pentru ceva mai mult și mai bine. Nu este... Nu vedeți schimbările de țări sau de ce văd ochii sau ăsta. Nu e chiar așa simplu treaba. Poți să fii plecat 15 zile departe de familie, chiar 30. Sunt alți colegi care fac 3 luni să-și vadă familia. Pentru ce până la urmă? Cheltui bani și acolo unde ești, pentru mâncare și pentru ăstea. Și mâncă o șmecherie și mai importantă, stai nespălat, că băile care le au în benzinării și astea, eu de vreo 2 ori m-am simțit chiar mai murdar decât am intrat în acea baie. Sincer să vă spun. Și cele mai multe plătești, normal. 3 euro.
poate o sumă mică, poate o sumă mare pentru alții. Pentru mine oricum e ok. Dar în sfârșit, eu am tăiat Europa, asta e cel mai important. Fac drumuri locale, adică pe zi în total fac la 800 de kilometri pe zi. 4 ore jumătate dus, 4 ore jumătate întors. După aceea, bine, în totale sunt vreo 12 ore, deci de asta vă spun că nu este chiar așa ușor. O să ai probleme și cu sănătatea puțin mai târziu, din cauza statului pe scaun pentru atâtea ore. Nu e chiar așa de bine, îți trebuie mișcare după aceea, sau cel puțin când faci pauza să te miști puțin acolo unde ai făcut pauza, în parcarea respectivă sau asta, nu, să nu stai chiar jos pe scaun, ar fi recomandat. Deci, în sfârșit, treaba este că nu este o meserie ușoară, că vedeți doar că am țin mâna pe volan și conduc și acum, cum am spus, deci este automat. Nu este o meserie ușoară. Trebuie să fii atent la viteza ta cu care ești. Că șmecherii sunt pe drum, sunt întotdeauna. Cel puțin aici în Anglia sunt cu mașini și cu foarte multe mașini civile. Nici nu-ți dai seama. Trebuie să fii cu ochii în patru. Sunt o grămadă de idioți pe drum care nu știu să conducă. Nu știu să conducă, pur și simplu. Trebuie să fii atent cu ochii în patru. De aceea îți cere să ai o anumită stare fiziologică, medicală, destul de bună pentru această meserie. Simplu, nu poți să ai, cum îi se spune, ce să fac, am ajutat și eu din limba românească, tensiunea la sânge. De ce? Din cauza că tensiunea produce stop cardiac, atac cerebral și nefuncționarea normală a rinichilor. De cele două primele care le-am spus sunt foarte importante pentru șofer. Deci în afară că, Doamne ferește, te accidentezi tu, accidentezi și pe ceilalți. Mai ești pe alții cu tine. Deci nu este simplă chestia, adică... Deci cel mai bine este, nu vorbiți mult, referiți-vă la ce știți, da? Jucați acel joc, că e foarte frumos, într-adevăr. Luați o mică experiență de ceea ce s-ar putea întâmpla pe drum. Părerea mea este, conduceți-l cu viteza respectivă cu care trebuie să-l conduceți. Și... În sfârșit, deci încercați această experiență, dar deci asta a fost ce am avut eu pe suflet să vă spun, adică că încercați să țineți un coș mai mic, mă refer adică la ceea ce veți întâlni în viitor. Mai bine să ai speranțe mai mici decât să ai speranțe mari și după aceea să cazi peste anumite situații care o să-ți pară rău pentru o viață întreagă. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Sper să nu fie prea mult supărat, să zicem, cu toate că nu mă deranjează și nici nu mă... și mă lasă rece în definitiv, dar în sfârșit. Din cauza că voi pune acest videoclip pe 2-3 site-uri ca să fie văzut de concetățenii noștri români, să-ți dea seama puțin de ce se întâmplă. Vă mulțumesc din nou și o zi bună!